concept beauty din lume, unic și inovator, dedicat îngrijirii personalizate a pielii, a fost creat în urmă cu peste 10 ani în Franța. Yoma Paris, liderii mondiali ai cosmeticii personalizate. Astfel, aceștia oferă o experiență unică în lume prin dispozitivul de diagnosticare cutanată high-tech Yoma Sphere. Yoma Paris este prima și singura marcă de produse cosmetice care a acceptat provocarea de a demonstra eficacitatea fiecărui produs după 4 și până la 6 săptămâni de la aplicare. Sunt distribuitori exclusivi în România a instrumentelor de diagnosticare și a produselor cosmetice personalizate Yoma Paris. Premiul de excelență pentru cel mai inovator concept de beauty, diagnosticare cutanată high-tech și cosmetice personalizate, Yoma Paris, România. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone ever met. Doamna Laura Van Hout, CEO Yoma Paris, a ridicat distincția. Bună ziua tuturor și vă mulțumesc tare mult pentru acest premiu. Mulțumesc foarte mult, Adela, mulțumesc foarte mult, Filip. Îmi iertați emoțiile. În domeniul frumuseții, la fel ca și în medicină, diferența constă într-un singur cuvânt: personalizare. De aceea vă invit pe toți să descoperiți experiența unică Yoma Paris a diagnosticării cutanate și a efectuării unor creme personalizate pe care vi le oferim cu toată dragostea tuturor celor prezenți în sală în această seară. Vă mulțumesc încă o dată tare mult și seară frumoasă în continuare! Nu știu despre ce e vorba, dar dacă Monica e mulțumită, e bine.